Să dăm glas de mulțumire și la prima bunătate, Domnul să vă facă față, la chitita adunare, tot să fiți cu gratare, tot, una luna rozmarină, și de acum totdeauna bine să vă fim, toată viața să strălucească dușmanii, să se îngrozească de pe acest pământ, Ascultă cine sunteți voi. Pe cine aveți la mare întrebări? Dumnealui. Cine e dumnealui? Primar. Alele, că tatăl meu când trăia sus, ca dumnealui avea. El vindea și cumpăra. Poate și fura. Asta treaba lui era. Hei, năfăra mă necesită ce dai tu la mine și eu la tine. Am venit într-o furie să spăr capul într-o mie să-l arunc cu la barabări. De ce? O copilă frumoasă să stau cu ea la masă. Îți vom da două fulii în grindie și o fulie să-mi ies sub malul bahului, faci foc cu toți acei. Dar cu cine ești, cum te numești? Eu sunt harabie hărăpie și am venit la porțile împărăție ca să-mi te închizi mie. Cu acest bulduga hărăpie drept în piept să ți-l împie. O, harap, negru și păcat, stai pe loc când te oprește, că ea sferte. Băi, oștire țării mele ceva am de multă vreme. Cum puteți ca să răbdați pe acest om să vorbească cu inimă dușmănească? Arăut! Băgă pe acest om la închisoare fără mică cercetare. Dați-mă, domnule primar, cum puteți băga pe acest om la închisoare fără mică cercetare? Nu vă temeți, să vă răzna primăria ta? Ajutor de primar! Porunciți! Bate pe acest om de la închisoare fără mică cercetare. Bine să-l căutați, armele să luați. Nu cumva să se gândească viața ca să mi-l oprească. Nu vă temeți, domnule primar, că acest om ce vine cu blândețe nu poate să facă o judecată fără de moarte. Domnule primar, Porunciți! de drept tatăl meu 2 zile a trăit, pe a 3 a murit. L-am îngropat cu se cuvine să mai plâns câteva zile. Domnule primar, Porunciți! dacă crezi că n-am dreptate, judecă-mă cu se cade. Dacă crezi că n-am putere, porunci la tot ceilalți să sparme capul în mii de bucăți să-l arunce în multe părți. Prin amiții mei să ține, vă spun la fiecare că acest om plin de jale multă îndreptare are. Acest arap negru și focar noi cu toții l-am iertat. Iertat să fie! Ascultă! Și-am dus verde șulipa, tinere voinic, a murit un cuprimar, tinere voinic. Într-o zi frumoasă seară, tinere voinic, mi l-au prins puterea, iar tinere voinic. Mi l-au prins, mi l-au legat, tinere voinic, sus în dubă l-au urcat, tinere voinic. La închisoare l-au băgat, tinere voinic, pe vreo 2-3 ani de zile, tinere voinic. Să nu vezi lumina zile, tinere voinic, de crima care-ai făcut, tinere voinic. De primar ai omorât, tinere voinic, de boiere șefuit, tinere voinic. Bravo, toți, n-am văzut eu că ești. N-am văzut, n-am auzit nici pe aici n-a trecut. Dar tu cine ești, cum te numești? Eu sunt Jean Cevete din Codrea, venit în luptaș biruit, că pe boierii prindeam pe cap, luam tocuri la ce făceam. Bună ordine, că hai în Codrea să vezi unde scoce mai mari, da, cât sânge boieri mari, unde scoce mai mici, stați cum să mei haiduci. Ieși, ăștia sunt haiduci de mei. E răspunsul ce l-ai dat, meriți prins și arestat. Prins legat de vânători ce faci jaful și omor. Cum la prima întâlnire să mă pui la o prelă, că în furețe mă găsesc, tot acum te prefăr scoate, să plinte ruginite pentru tine, spurcatul e pregătită. Stai mai frate vânător, stai și doi înaltori, stai mai uite și mă scoate că m-a prins fior de moarte. O, gene îngrozitor, ce faci jafuri și omor, nu te stili, nu te pripi pe acest om de omor, că și eu pe lângă te vânez ca pe un miel, vânez pasărea din zbor și pe tine mai ușor. Să este vioră, scumpă mea, spilore, ești din treacă afară, așa vine să te porți capul sărăpulător, că am intrat în țara mare, vai că nu mai am scăpare, că am intrat în țara mică, vai că m-a cuprins o frică, poate spălau fi costa, vai că nu mai sunt scăpat, dați-mi așa, domn primar. Iertat să fie! Ascultă! Și-a scăpat și anul nostru, vai de vai și de nevoi, tremurând în pieptul nostru, inima și inima. Ui, hai să la! Ui, hai să la! Izenia și vânzarea, că Gianul a scăpat, că Gianul nu-i ți-o sus, ce face să fuge sus? Ui, hai să la! Ui, hai să la! Că Gianul nu-i nebun, ce face să fugi pe drum? Ui, hai să la! Ui, hai să la! Scoală mă ce bine în grabă și apostolii întreabă, scoală și nu mai dormi, că de când ai dormit, toate oile ți-au murit și la nimic nu ți-au folosit. Uri, ce vizitoare de pe acum mă deșteptai. Stai o mică copiliță cu doi de semință, doi ca două muși cu trandafiri pe gust. Măi băietele cu mustața ca sanie cu florbez la pălărie. Ce tot stai acolo în crângul de mii de făță? Ia mai stau și eu de-a steagă și aștept pe-a mea zână zvinișoară. Ce suspină cu amor pentru mine să mă însor. Măi băietele, nu te mai gândi la stele, că a mea zână ceata zână pentru noi în dor suspină. Că voi fi zânata aia, tu vei fi amorul meu și amândoi când ne vom un trai bun noi vom avea. Ascultă! Și-al zis verde la sărac, mă ciobene măi, hei, tu ești micul ciobănac, mă ciobene măi.
Vin coșii de la braz, măi, șovene, măi, hei, vin coșii de la braz, măi, șovene, măi. Masa este nevasta, măi, șovene, măi, hei, cruga este masa ta, măi, șovene, măi. Masa este într-un picior, măi, șovene, măi, hei, și de lume nu te dor, măi, șovene, măi. La oi, la oi, la oi, măi, șovene, măi, hei, nu la fete, tu perete, măi, șovene, măi. Că-ți moroile de fete, măi, șovene, măi, hei, că-ți moroile de fete, măi, șovene, măi. Urâtă-mi oaia la e bârăiță, bâr, bâr, tragă-mi fata bă la e bârăiță, bâr. Urâtă-mi oaia cintă bârăiță, bâr, bâr, tragă-mi fata moriță, bârăiță, bâr, bâr. Bă, măi, un papipișor, că să vezi, ai tăi feciori. Uria! Ascultă! Și-a zis vede când cosit, n-ați auzit de un bandit. Iopi, papipișor, cu mustața cu pușor. Iopi, pa cel vestit, ce din lume a venit. Vine ăla de la școală, cu plăcuța ușoară. Cu un cojoc mai renitor, cu fatonul musuror. Aluneu. Alunelu, alunelu. Dole muzica, deci mi-a place că să joc și eu viața asta. Dă-i cu brove! Seara, doamne vânător! Seara, băi, ce bine! Ce vă ce aici? Ia ca joc și eu viața asta. Dar nu mi-o dai să o joc și eu? Da, putem, dai mie. Când o să vii la mine la spină, o să-ți dau un caș mare și o să merg din două sus spin să-mi mergi la vorbă cu tine. Bine, mă, iau. Doamne, mă, zici și eu ce bănea să joc și eu viața. Ce faci aici, mă? Ia ca joc și eu mireasa. Nu dai să joc și eu? Dar tu mie ce-mi dai? O să vii la mine prăvălia, două schimbi afară și bulhar drachie. Bine, mă, ia, dar să nu ți ca să-i vai să fac de cuvântul. Domnule muzican, și mi-au judăneat să joc cu mireasa asta. Oia cum n-a fost în boia? Cum dacă e frumoasă? Ia să trecem punte de ești.
Nu pot să-i zic.